Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slava împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbe 25, versetul 2. Matei, capitolul 4, versetul 1. Matei, capitolul 4, versetul 1. Și citesc. Atunci Iisus a fost dus de Duhul în pustie ca să fie ispitit de diavol. O locație numită pustie, scopul să fie ispitit de diavol. Când ne gândim la rugăciune, putem să avem perspective diferite despre rugăciune și de fapt ar trebui să avem, pentru că chiar când Domnul Iisus vorbește despre rugăciune în Scriptură, o prezintă dintr-un anumit unghiu sau un alt unghiu, prezintă un aspect sau un alt aspect. De aceea, de exemplu, chiar legat de rugăciune, sunt diverse pilde care nu sunt la fel. Există o perspectivă a rugăciunii care vreau să împărtășesc cu tine. Rugăciunea este și un ring de box. Acum nu știu dacă în limba română este corect să zici un ring de box. O să mă uit după ce înregistrez și probabil să folosesc cuvântul mai corect. Dar știi, ring de box adică locul unde bine limitat de acele sfoare, unde doi boxeri intră și încep să se lupte. E foarte interesant în toate sporturile sau în toate disciplinele de lupte, e foarte interesant, indiferent de nume, dar există conceptul ringului. Adică conceptul acel loc unde cei doi se întâlnesc față în față și intră în luptă. Și rugăciunea este și un ring de box. Nu este doar un ring de box, dar este și un ring de box. Are și acel aspect unde în rugăciune intrăm într-un spațiu pentru a ne întâlni nu totdeauna cu Dumnezeu. Uneori ne întâlnim cu adversarul, cu adversitatea în rugăciune. Această perspectivă a rugăciunii ca fiind un ring de box sau dacă preferi un loc de luptă, un spațiu de luptă, este important. Pentru că Biblia zice să faceți tot fel de rugăciuni. Pentru că vor fi momente unde rugăciunea ta e pur și simplu comuniune cu Dumnezeu. Vor fi momente unde rugăciunea ta e pur și simplu închinare. Vor fi momente unde rugăciunea ta este poate chiar și un timp de conversație. Da? Dar există și moment unde rugăciune este un ring de box. Este un spațiu de luptă. Și dacă ne scapă această latură a rugăciunii și avem doar această abordare că e un timp binecuvântat în prezența lui Dumnezeu și venim totdeauna cu această atitudine, în ziua când ne vom trezi și la locul de rugăciune, în loc de o prezență dulce a lui Dumnezeu, vom simți o prezență demonică care vine împotriva noastră, vom fi tulburat și vom fi confuz și chiar nu vom înțelege.
Și aici chiar îți vorbesc din experiență. E foarte interesant. Acum când stau să mă gândesc la această mărturie care v-am mai împărtășit, dar când stau să mă gândesc la ea, la perspectiva ceea ce încerc și vreau să împărtășesc cu tine săptămâna asta, mi se pare foarte interesant. Știi, mărturia când îți spun că după o anumită, între ghilimele, întâlnire, nu mai puteam să citesc Biblia pentru că mi se oprea respirația fizic. Dar ce se întâmpla? Ce s-a întâmplat? În fiecare dimineață aveam într-un loc specific din sufragerie, locul unde mă închinam, locul unde mă rugam, locul unde înălțam laudele și înălțam rugăciunile. Deci era și citeam Scriptura și meditam Scriptura specific în acel loc. Acum stau și mă întreb, de exemplu, nu m-am întrebat niciodată asta, vezi, când meditez, și este și motivul pentru care sunt încurajat să dau exact același mărturie din nou și din nou. Pentru că am realizat, cu cât o dau din nou și din nou, vin alte lumini care nu le văzusem până atunci. Și mă fac să înțeleg experiența într-un mod mult mai adânc. Că uite, de când împărtășesc această experiență, nu mi-am pus niciodată întrebare de ce această forță întunericului s-a manifestat și m-a lovit exact la ora unde mă ridicam ca să mă duc să mă rog și exact când am ajuns, că eu dormeam în cameră. De exemplu, când m-am trezit acolo în cameră, de ce nu m-a lovit acolo? Sau de ce nu s-a manifestat acolo? Deci m-am trezit, m-am ridicat, am ieșit din cameră, am mers în sufragerie și când m-am apropiat de locul unde trebuia să mă rog, nici nu am început să manifestat acea putere. M-a lovit și am putut să simt fizic cum am fost lovit. În acea dimineață, acel loc dulce, unde aveam părtășie, unde aveam comuniune, în acea dimineață, exact același loc, se transformase într-un spațiu de luptă. Și pot să-ți mărturisesc că am fost speriat și tare confuz. Da? Nu în alt loc, exact în locul. Pentru că uneori rugăciune poate capăta această dimensiune de ring de box, de spațiu de luptă, unde o să vin niște pumni spiritual să te lovească. Și dacă nu ai această înțelegere că uneori rugăciune va fi un spațiu de luptă, când se întâmplă asta, ești derutat, ești speriat, ești descurajat, dar mai rău decât atât, nu lovești înapoi. Pentru că în mintea ta n-ai conceptul că uneori rugăciune e un spațiu de luptă, e un ring de box. Mă opresc aici azi, vom continua mâine. Dumnezeu să te binecuvinteze.